Domol, precum graiul bistrițenilor, Someșul spală malurile satului Mocod, unde îi dă binețe un copac bătrân ce poartă cu el o poveste de sute de ani. Craii de Mocod. Tradiția crailor de Mocod se pierde în negura vremurilor, îndatin războinice de alegere a căpetenilor în zone de graniță. Mitropolitul Sava Brancovici pomenește despre ei pe la 1675, iar mai apoi poetul George Coșbuc. A devenit în timp o sărbătoare a satului ținută în fiecare an, într-a doua zi de Paște. Apoi s-a oprit brusc și mocotenii au început să respire alte valori cu iz de Europa Unită. Au trecut 5 ani și ultimul crai ales a cutreierat lumea dovedindu-și vrednicia pe meleaguri străine și apoi s-a întors să spună mocodenilor că valoarea identității lor stă în tradițiile moștenite. Căzășii au ales atunci 2 crai dintre cei mai harnici și mai cuminți tineri, au dus câte un prun fetelor din sat, iar crăițele i-au ornat cu panglici colorate, beteală, flori, dulciuri și păpuși în semn de belșug. Hristos a înviat! Adevărat. Bine ai venit la noi, no, hai că ți-am pregătit niște haine și apoi numai bine ce-am găta. Ia, și asta e cămeșa, polile, ți acolo, zadile cu șurțul, toate și alea, numai trebuie să te îmbrăcăm. Ia, asta e șurțul, care se pune înainte. Și amunt ce-am îmbrăcat, prima dată să ia cămeșa. Hai, așa. Nu așa zice, cine ar și bun de crai? Eu zic ca și bun Grigore al Ion, de pe Părău Rujoi. Nu-i bun!
Eu zic că ar și bun Petre, lui Vasile din Vale. Nici bun, mă! Dar ce ziceți, mă, eu nu-ți ale lui Ionul metri de pe pod, bună și? Să fie între noi, să-i punem clopul cu păun, să-l primim în joc cum se cuvine. Să-l sport cu cinstie și sănătate. Așa să fie. Jucăm fetele astea în joc și apeneam dușe! Zige jocul! Însoțiți de muzicanți și dansatori, craii sunt purtați pe brațe până la biserică, unde sunt așteptați de toată suflarea satului, majoritatea îmbrăcați în costume populare. Din loc în loc poposesc pentru câte un joc și alaiul se mărește. Intrați în rândul flăcăilor, craii de Mocod duc mai departe tradiția bricelatului. După ce jură pe cruce că vor fi drepți, participă la o judecată simbolică prin care pedepsesc pe cei care au păcătuit în postul mare, iar păcătoșii, purtați pe brațe în jurul bisericii și bătuți la tălpi cu bricele, în fiecare colț al acesteia, mulțumesc craiului pentru dreapta judecată, promițând totodată că se vor îndrepta.
și încă moară, și pe prismă afară. Grai nou în țară, grâu la vară, și-n foc, și-n cămară, și pe prismă afară. Da, mă, fișor și fete! Hai să-i pedepsim pe aia și-o greșit! Dar cum să-i pedepsim? Dar păi să-i brișelăm! Să-i brișelăm! Măriți Crai, a venit momentul să jurați că veți dea pedeapsa cea dreaptă celor care au greșit. Jurăm că vom da pedeapsa cea mai dreaptă. De asta și-au făcut. Ăsta a fugit, după câmp s-a lăsat plugul în braț, a fugit la pești. Să-l pedepsim! Cum să-l pedepsim? Arată-i bisercul că dau opril, că-l știu de mult! Dă-i să margă! Dați-i băieți! Nu te bate brișela, când te bate jina ta. Asta de la mine, asta de la mine, de ce ai lăsat plugul în braț? Hai da! Mai dați-o tu! Craii de la Mocod este un obicei agrar de primăvară care se pierde în negura vremurilor. În urmă cu 5 ani a fost făcut datorită sponsorilor pe care îi avem și astăzi am revenit cu el după 5 ani. Vă pot spune că are mai multe momente. Alegerea craiilor, care se face în postul mare, apoi împodobirea pomului la fiecare crai acasă, bricelatul, care îl vedeți acum la biserică, vom duce craii la apa Someșului și în final vom face închinatul pomului. Deci semnificația lui este că oamenii sunt bucuroși de reînvierea naturii, de primăvară, fiind un obicei agrar, speră ca anul care urmează să fie un an mai bun din punct de vedere agricol. Iar bricelatul, acest obicei, sunt pedepsiți tinerii care în postul mare au făcut, să zicem, mici rele, adică au fugit la fete în sat și au lăsat plugul în brazdă, au lăsat oile să pască pe un loc care nu era lor de păscut, prin holde și tot felul, și ei vor fi bricelați. E o pedeapsă pentru cei care greșesc. Și fiecare crai, fiind dus în fața lui, trebuie să le mulțumească și să le fie de ținere de minte și îndreptare. Hai, Mărite Crai! Te duci și mulțumești! Mărite Crai, îți mulțumesc pentru pedeapsa ce mi-ai dat-o! Spre ținere de minte și îndreptare! Asta e la mine, asta ți-o să mie! Și ai lăsat oile în holdă și ai fugit la fete în sat! Ăsta condus fără permis! Să-și pedepsim! Cum să-și ia pedepsit? Arată-i bisercă cu 3 opriri! Să-și ia pedepsit! Să vadă cum se ia curbele! Nu te bate brișela, că te bate jina ta! Asta e de la mine, asta de la mine, și ai condus fără permis! Nu te bate brișela, că te bate jina ta! Asta e la mine, asta ți-o să mie! Și te nu porți și zărcișoare! Să nu spune! Ăsta e o măsuraș, o mă la fete în sat în post! Cum să pedepsim? Da, tur de biserică cu 3 opriri! Să brișește! Dați-mă! Nu te bate brișela, că te bate jina ta! Asta e de la mine, asta e de la mine, Și ai lăsat femeia acasă și ai plecat la fete în sat! Pedepsiți-l că nu l-am găsit acasă, îl chemăm să vie la Crai! Da, da! Adună-i biserică! Plus cu el! Opriți-vă în fiecare colț! Nu te bate brișela, că te bate jina ta! Asta e de la mine, asta e de la mine, și ai fugit la acasă! De aici vom merge la Someș, pentru că craii, ați văzut, sunt purtați pe umeri de către băieți și acolo fiecare crai trebuie să promite, adică să plătească pentru faptul că au fost puși în cinstea de a fi duși pe umăr. Și acolo vor promite
băutură pentru tineret de obicei. Este de fapt un test de maturitate, adică punându-se clopul cu păunii la crai acasă, atunci el intră în rândul tinerilor care pot intra în joc. De acum vor fi buni de intrat în rândul tinerilor de a juca, de a băga muzicanți, de a fi tizași, de a purta cu cinste clopul cu păuni, care este specific zonei noastre. Cât pot duce ei? Încă nici eu nu l-am stricat, bă! Hai sigur, nu s-a schimbat! După aplicarea pedepsei, alaiul colorat se îndreaptă spre râul Someș pentru spălarea de păcate și pentru prosperitate, unde spectacolul e urmărit de întreg satul adunat pe pod. Craii, băgați în apă, negociază valoarea darului pentru cei ce i-au purtat pe umeri ca pe niște domni. După câteva tocmeli însă scapă ieftin și nu foarte uzi, cu promisiunea că la petrecerea ce va urma vor stropi din belșug bucatele tradiționale cu jin ars, bere sau vin, după pofta petrecăreților. Hai la apă, să vedem șerba! Hai mai! Hai mă după mine! Hai să vedem mai ce de primul! Du-te mai încolo, dacă te lași fi! Du-te! Lasă șerba! Lasă-i bun! Oameni buni! A venit vremea să ne plătească craie, că ia până la apă! Să plătească! Să plătească! Ce ne făgăduiești că te-am adus până aici? O cupă de jinar, șefă! Auzi, mă, l-a dat o cupă, tu cât ai? Și eu dau o cupă șoferi! Dau să mă scace țărul! Dau cupe! Auzi, tu cât ai? Ce dai, ce făgăduiești? Ce dai, ce făgăduiești? Eu dau două cupe! Ce vă ce dai, bă? Auzi, alor, dau cupe cu cât dai? Dau cupe și o ladă de bere! Nu, te dă două cupe și o pradă de bere, tu cât ai? Eu dau două cupe și jumătate și o ladă de bere! Patru cupe și o ladă de bere! Trăiască!
Din 2007 nu s-a mai făcut. Ramul le-a venit mintea la loc, chiar și bine. Înainte bani. Înainte făceau, oamenii organizau împreună în sat. Două familii la oaltă, Și avea doi fișori puneau și bani, pe să puneau... ei de la făceau- oaltă, dar nu se făcea atâta la lui, știți? Acum primăria și sponsori aduc. Păi da, Acum am primăria înțeles că și- de la Cluj a venit cineva și a sponsorizat un băiat. A fost așa, Da. el a dus până America, un băiat. Și deci ăla un a lucru venit. frumos. Frumos și bine că continuă. Să trăiți, măriți Crai și să vă bucurați că ați intrat și voi în rândul oamenilor de omenie. Vă scau, mă scula și vă voi cina, că nu s-a șelom și nu știa mulțumit la mie, că mi-ați mulțumit voi mie, bă! Să trăiți! Multe, lume, multe au fost.